Seara, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod. Din păcate, am avut câteva pierderi, de aia n-am mai filmat. Uitați numai cât iepurași mai am în acest cuib. Au murit 3 iepurași din cauza la căldură, la caniculă. Din cuibul ăsta mi-au murit 3. Da, să facă o lună de zile, mâine, luni, să facă ăștia o să facă 3 săptămâni și 5 zile și ceilalți o să facă o lună. Da. Din cauza la caniculă mi-au murit 3 iepurași. Da, și cum mi-a fost murit, am spus ca să... Am vorbit cu tata, am vorbit și cu un unchi de-al meu și mi-a spus că așa se făcea pe vremuri, când e cald la iepuraș și moare din cauza la căldură, trebuie să pun iarbă udă sus pe cușcă. Și eu ce am făcut? Am avut aici lemne, dar mai am încă o grindă aici, am avut lemne. Da, se vede că e și murdar aici pe cușcă, până încolo e cușca și am avut numai lemne aici. Le-am luat jos, le-am băgat sub cușcă, acolo de desubt, și când o să fie cald o să pun acolo, o să pun iarbă udă și o să mai văd eu ce să facem, să improvizăm, să nu mai moară iepurașii. Când le-am cumpărat, a fost iarnă, când am făcut cuștile și eu nu m-am gândit atunci pe moment că asta le ține de cald iarna, că e izolată, dar vara e din tablă. Eu nu m-am gândit. Și uitați unde s-au ajuns. Iepurașul mâncă foarte bine. Le-am pus niște cozi din astea de porumb. Mâncă foarte, foarte bine iepurașul. De aici nu mi-a murit nici unul. Uitați, le-am pus niște cozi din astea. Le-am pus mai multe. O grămadă au mâncat. Le-am pus și pâine. Au mâncat foarte bine. Toți iepurașii. Sunt foarte mărișori. Uitați cât e de greoi. Cât e de mare. Sunt mari iepurașii. Ăsta mare se închide un pic. Stai că închide. Așa. Ridic asta. Apasă un pic pe ușă și închide. Aici avem primul cuib fătat. Da, uitați, ăștia sunt și mai mărișori. Le-am dat porumb aici. Uitați și-au mâncat. Pâine le-am dat, mâncă foarte bine. Și mama este foarte mare. Iepurași foarte frumoși. Mâine o să fac o lună de zile. Acum le iau și eu mai așa de blană. Așa trebuie să le luăm. Să nu le luăm de urechi. Înainte așa făceam, nu știam. Aici avem mai mulți din astea mai slăbuți un pic. Că nu mâncă așa de bine toți ca ceilalți. Le-am făcut curat, le-am fost pus fân. Uitați. Numai că ei când calcă pe el, îl lasă în jos, da, ei mâncă. Le-am pus furaje, mâncă foarte bine. Da, mama este foarte frumoasă. O să oprim vreo 2-3 femele și un mascul sau 2, încă nu sigur. Acum, săptămâna viitoare o să vină tata acasă și o să vedem, le căutăm și ne oprim 2 sau 3 femele și un mascul sau 2. Da. Sora mea spune că aici nu știe să închide la cușcă, că avem un clinch park.
Da, iepurașul sunt foarte fain. Și femelele, cred că o să vedem dacă e mascul sau femelă ăla negru și o să-l opresc, nu contează ce e, și cel alb. Din toate pe ăia vreau să le opresc. Ăia mi-s mie la bază, nu știu dacă sunt femele, mascul, dar ăstea vreau să le opresc. Uitați-l cât de frumos este. Frumos toți, n-am ce să spun. Așa. Toți sunt găgălași. Și înainte am venit, ne-am filmat și au căzut un iepuraș jos în cuibul ăsta. Și s-a speriat sora mea, au căzut aici jos, dar nu au fugit, nu nimica. Iepurașii blânzi, uitați cum mănâncă. Iepurașul sunt foarte frumos, mi-s foarte dragi. La negru de fiecare dată când viu, ziua e mai întuneric când cușcă, când e umbră și nu-l văd, el stă pe cutie și nu-l văd și când deschid, el stă pe cutie, stă mereu că nu-l văd bine, e negru complet. De mult mi-am dorit să avem iepurași negri, din păcate am avut doi, unul murit din cuibul cela ce am spus. Da, și am făcut foarte frumos aici. Aici avem grinda asta sus. O să o luăm noi jos sau o să o lăs acolo, ține mai bine umbra la iarbă, că e mare. Da, uite un pic mai mare să arăt așa, completă tăcușca. Da, aici puteam să fac mai multe cuși, numai că tata a spus că vrea ca să avem loc mare la iepuri. Puteam cât e ușa să fac o boxă, aici cât e așa puteam încă o boxă să fac. Îmi ieșea mai multe boxe, numai că tata a spus să facem așa că lor le trebuie loc mai lung. Da, și dacă vă întrebați că cum își stocesc dinții, că vedeți că cușca este din fier tot, eu când le dau fân, le dau crengi. Le pun câte o creangă la fiecare de salcâm, de crengi, să fie ceva lemn sau și o bucată de scândură, puteți să puneți orice. Ei trebuie să roadă în continuu ca să-și tocească dinții. Dacă nu, dinții lor pot crește până în nas, să aveți probleme cu ei. Da, ei trebuie să-și tocească dinții. Treaba asta am învățat-o și eu. Ia uitați-l, cât de frumos masculul. O să scot și cu el o serie de pui. Acum când o să vină tata acasă și o să luăm pui de la mame, o să le mai băgăm pe toate trei la munte la mascul. Să scoatem și cu el o serie de pui, că până acum nu am scos cu el, am scos cu alt mascul. Da, tot așa și el am mascul frumos. Da, am făcut destul de bine aici. Și acolo sus, unde e tabla, o să punem, când o să fie mai cald, o să punem iarbă udă. Ia uitați cât e aici de mare. Prima dată am vrut, acolo am unde e încăperea asta mare, am vrut să dau picioare la cușcă astea și să bag cușca acolo ca să îmi țin mai mulți iepuri, să fac și deasupra încă o cușcă, numai că acolo ne ținem chestiile, lucrurile care avem nevoie și din cauza aia am spus că nu avem loc acolo să băgăm. Dar aici o să facem ca un fel de adăpost, o să închid cu plasă de acolo până pe aici, vreo 2 metri și cât e cușca de lungă, 4 metri încol. O să închid sus cu plasă, o să pun tablă piste, jos o să ton beton. Uitați. Da.
te-am filmat și pe tine, Damaris. Te-am prins în cadru. Uitați cât de frumos mâncă.